Conform formularelor, au dreptul la tratament în străinătate pacienții români pentru care rețeta prescrisă nu este disponibilă în țară sau pentru cei în cazul cărora procedurile de tratament, inclusiv cele de transplant, durează foarte mult. La Iași, din ianuarie și până acum au fost aprobate 18 astfel de cereri. Avem 10 aprobări pentru afecțiuni oncologice, 6 pentru afecțiunea sistemului circular, una pentru boli ale nasului și gâtului și una pentru afecțiuni neurologice. Țara europeană unde cei mai mulți români merg să se trateze este Germania. Situația nu este una îmbucurătoare, asta pentru că restanțele statului român către aceste spitale ajung la sume ce depășesc 56 de milioane de euro. Președintele Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, Cristian Bușoi, a declarat zilele trecute că unele țări din cadrul Uniunii Europene au devenit foarte restrictive în ceea ce privește formularele europene, Germania fiind unul din exemple. Chiar și în baza cardului european de sănătate, pacienții români nu sunt primiți la tratamente din cauză că statul nostru nu a plătit aceste servicii de-a lungul anilor. Românii asigurați care se tratează în străinătate fără a completa formularele sunt nevoiți să scoată din propriul buzunar bani pentru a-și plăti spitalizarea. Ulterior, statul român va deconta o parte din cheltuieli. Chiar dacă nu se operează pe val sau nu intervin tratament pe baza formularilor europene sau cardului european de sănătate, pot beneficia pe banii proprii, dar se decontează la valoarea decontării în România. În 2011, la Iași au fost aprobate 31 de formulare E112, iar pentru anul 2012, numărul pacienților care au beneficiat de servicii medicale europene s-a ridicat la 20.